Salutare tuturor! Da? Deci cam acest joc pe care am o groază de vestigiuri. Bun. Uitați la ce stage sunt eu. La cel mai greu, dar cred că puteți să nu știu așa. Da. La cel mai greu stage posibil. Acolo că am fost eu crăstănoacă. Că acolo a fost chiar. Deci eu după aia nu înțeleg ce reușeam, de ce am reușit. Nu știu ce s-a întâmplat cu mine de... Da. De câte ori îmi dau. Bun. Să vă arăt la final cum se numește. Chiar am vrut să puse, dar să nu știuți. Că... De ce nu mai reușit? De ce pe skin-ul ăsta nu reușesc? Aveam un skin de bacon și prietenii mele nu-i plăcea ăla bacon. Să-l schimb și acum nu merge să fac nimic. De ce să faci un chirie? Că acolo trebuie să faci pe aia. De ce? Trebuia măcar să fie simplu, adică să nu te omoare. Nu, uite, vedeți? Și nu pot să ajung după aia pe chestia aia. Acolo... Ce mai greu? Mă scuzați, eu cream că ajunseserăm acolo și nu putem, și n-am putut să merg pe aia. A, ba da, trecuserăm. Da, uite, acolo, cred că la chestia... Da, la chestia aia nu puteam eu. Ați văzut bine, dar nu cred că ați văzut că este tântălăică. Nu are bine. Și vă rog să vă abonați, măcar dacă vă uitați la toate, la tot video. Că știu că nimeni nu s-a uitat la niciun video, ca la acesta, să vă uitați și voi. Dați măcar câteva subscribe. Și s-ar putea să mă las dacă să mai râdeți de mine. Nu, totuși nu cred. O fată râs de mine că am mână proastă. N-am mâna proastă, doar am făcut așa. Arată mai faină. Dacă înseamnă... Ea e o proastă aia care mi-a zis. Ea, și eu am intrat pe canalul ei și ea n-are nimica. Nu știu de ce s-au abonat oamenii dacă ea n-are nimica pe canal. Eu asta nu înțeleg. De ce oamenii s-au abonat la ea dacă nu are? Așa are oricum doar 2 abonați. Doamne ferește. Știa de mine care eu măcar am făcut 74 de videoclipuri. S-ar putea ca acestea să fie 75 care am strâns la unele short-uri foarte multe vizionări, dar ea nici măcar un de ăsta nu are. Doamne, ce fată. Dar cred că nici aici n-am putut să trec. Deci sigur chiar nu o să pot să trec. A, bravo. Bun. Am trecut de ce? N-am trecut. Dacă am trecut. Bun. Uite, vedeți? De asta am ajuns până aici pe spână. Dar nu chiar mereu sunt bună. Sunt pelească chiar mereu. Și vreau să... Deci, am luat o abonată. Cheamă... Da, să vă zic după aia, că acum nu văd. O să ieșim de pe joc. Îmi ziceți dacă mai vreți 2 ore de astea. Și pe mine mă enervează rău. Să-mi vezi șmecheria dacă nu o vezi. N-ai ce să faci. Și aveți grijă la pereții ăștia, mereu. Că să vă împing. Uite, vedeți cum am pins pe mine. Să vă arunce. Să merg. Mergem încetișor. Nu mai mergem niciun încet. Eu cred că am doar 2 prieteni abonați. 2 prieteni români. Lăsați în comentarii dacă vă aveți mai mulți.
de perezi ăștia mai zis. No! Aici încercăm că oricum e mic peretilii. Nu știu de ce nu reușesc la ultima. Deci reușesc la astea toate, dar nu la ultima. Și mă, poate aici checkpoint-uri și de asta. A fost foarte departe. Cer să reușesc și la asta. Da, fix ce ziceam. Deci mi-a schimbat skin-ul, dar n-am reușit să-l fac. De ce mă enervează? Pe departe este caz. Vedeți când treceți de ceva foarte greu și nu ați la checkpoint-ul, vedeți să-mi dați pe chestia aia, că aia de sus, de la 265, care trei liniuțe de la subiect și așa, ca să mergi în față, să nu dai niciodată pe ele când treci de ceva greu, pentru că se spune sună. Dacă vreți să ajungeți la prietenii spate, dați pe cel din spate. Și dacă vreți să muriți mai repede, ajungeți, apăsați pe reset. Nu să avem grijă la chestia. Uite câte checkpoint-uri luăm aici. În sfârșit am trecut și de culoarea asta, nu știu câte culori avem, dar cred că avem 1000. Sau mai multe chiar de 1000. Fix se zicea că vreau să iau pe acolo. Mamă, dar ce culoare urâtă asta, cu roz și cu ăla, care nu era altă culoare. Bă, ce am? Mie îmi place muzica asta. Dar știu cum să pun muzică pe videouri. Știu doar pe alea scurte atât. Care sunt foarte, foarte. Tu vezi ce aici? Da. Foarte fain. Pus acolo. Ne păculească. Avem atât de o leacă și pe aia mai am iar. Cred că acolo e mai nu știu. Doamne. Mișcă ușor Anastasia. Ia să cercăm și pe cealaltă parte. Ce era aici să... pe linie de aia. Bă, nebunesc. Bă, vreau skip stage, dar e... da. Trebuie să fie cu reclamă. Cred că ar fi fost ceva foarte urât pe Roblox să avem chestia asta. Da. Deci ca acolo, dar noi... Puteți vedeți mai că e pe drept. Iu. Bun. Ce zicem? Nu! Da, fix și ziceam că nu reușesc. Doamne! Mama era prea să ne spate. Trebuie să fie ușurel. Hai, bă, tu lovezi de peretele ăsta. Da, acolo de ce nu reușesc? Așa face și acolo, dacă ați văzut. Dacă voi, deci sora mea a fost la filmul Sirenele, la cu am trecut stățuleacă. Da, bun, gata, m-a sunat tata. Că azi n-a putut să mă duc eu. Mă duc eu la casi. Știți când vreau să încep ăsta, atunci parcă auziserăm că mai vrea să zică ceva, dar și la sfârșit că nu, stai liniștit acolo. Da, e greu. Știți ce joc jocurile astea? Pentru că... nu știu ce mai joc. Ca să mă antrenez la
alte hobby-uri grele rău. Hai, man! Ușurel, Anastasia. Dar dacă mergi ușor, mor. Cade. În sfârșit. Dar eu credeam că nu mai ajung. Deci ușurel. Nu chiar ușor. Da. Cam aceleași chestii, nu de prea ceva nou. Jocul ăsta, da, stage-uri. Cam pereții ăștia pe mine mă enervează. Bă, cum vrei să, doamne, să fac eu aici? Că n-ajung eu. Oameni, putea... Oh. Dar n-ai nicio șansă. Pe margini râu. Distanțe foarte mari. Oh, hai că am reușit. Am trecut fix pe lângă. Cred că de asta ne-a dat de astea, ca să ne încurce. Vreau să mă mișc cu ușurel. Bă, dar ce am de nu reușesc? Deci uneori nu reușesc chiar la chestiile mele preferate. Bine, frate, eu naturi și reușesc. Dar doamna a fost plecat. Și cred că nici sâmbătă asta nu facem. Nu mai știu, dar cred că nu facem nici asta. Și o să fac un video și de ziua mea. Când, bine, o să fac vineri și atunci o să vină prietenele mele. Tot dacă e sâmbătă pe 7 iunie. Că sâmbătă o să merg la mare și o să filmez și să vă arăt marea. Încerc să merg și dimineața ca să vă arăt de apus. Dar nu știu dacă o să reușesc. Bă, m-a reușit, nu. Cred că nu o să reușesc în prima. Mai reușesc. Poate să reușesc când mă las. Că nu știu ce nu reușesc ultima dată. Asta nu mai. Tu vrei să zici că trebuie să sar? Când duc în față, o să iau pe aici, bombasticas. Aulu, e acolo deja. Bă, cred că am șanse, da. Haide, aici am mai trișăm, aici o să... Bine, nu trișăm niciunul, dar... Adică să nu mai luăm așa, să facem mișcarea. Să te miști ușor. Deci nu prea avem cum să o facem. Trebuie să mă lipesc și de perete, dar nu mă lipesc când e. Și mă iau nervii deja. Și mai de cauza mea, că vreau eu. Mai încercăm doar de 3 ori. 1, 2, 3. Ce să mergă, nu să trișăm. Nu! Ce m-a păcălit? Credeam că acolo
Câte checkpoint-uri! Îmi place când luăm o groază checkpoint-uri. Să-mi ziceți mereu dacă nu mă auziți foarte bine. Dacă nu mă auziți nici bine și nu puteți da comentariu, dați o notare și dați prin comentarii când vedeți că puteți. Ți-ar acum să dispară alea. Oh my gosh. Nu mai mă duc acum. Credeam că mor. Crystal. Așa impresionant. Ba să nu zici că nu lasă nici. Să nu știu ce. Da, și chiar nu știu ce sunt. Nu știu cum trebuie să facem. Mergem. Da, ne cream că ăla numai. Nu știu ce m-a atins acolo. Eu chiar nu știu ce m-a... Doamne, chiar nu știu ce m-a atins acolo. Hai, man. Man! E să-l ating cu mâna. Eu nu văzusem plăcuța asta, adică nu văzusem 5 pentru după că stai și de dacă mă rotește. Mama, asta cred că e subțire de rău. Cum face? Ei, voi ați văzut cum face? Dar și ele sunt atât de aproape. Nu merge rapid, dar să zic. Nu pleci. Hai, man, du-te, mă. Mă trebuie să vin. Doamne, ferește-mă și păzește-mă, Doamne. Vezi ce acolo? Aici, cred că e imposibilus. De ce? Ce mă sabotezi? Eu că... Am fost prea pe lângă. Am uitat tata pe mașină să facă ceva. Pe 300. Cred că sunt maxim 5.000 de astea. Ai, man. Bă, fac aici acum la șoc cu ăla. Am uitat acolo la ăla și nu mi-a fost atentă, credeam că putea să-l pornesc. Mamă,
s-a terminat asta. O, galbeniș. A venit la tenis. No. Da, m-am lovit, bă, cred că trebuie să merg pe cealaltă parte, că nu pot de peretele ăla. Ușoarele ăla, să fie. Ce să fac? Așa. Mergi. Făi. Mergi. Făi. Hai, mergi. O să fac și acolo. Bă, cred că acolo m-am gândit prea mult. Ce se întâmplă aici? Te soleacă! Iată nu, doamne, nu știu ce se întâmplă. Să-mi dau ăla că de 2 meci. La. Doamne, ajută-mă și păzește-mă. Că mor aici. Mori. Dar acum îmi dai și un reflex ca să zic. Ia viața înapoi, că așteptam... Da, nu știu cine l-a văzut. Bine, l-a văzut, dar cu greșeală. Bă, chiar nu l-am văzut pe ăla. Hai, bine, că până acolo e mică. Era spart bucărie așa. Aveam prea multe treburi. Se pare că... Uite, vedeți asta? Aici sunt comenzi care nu le putem avea pe zic. Frică să cercă, frică ce zicea că e frică. Dar nu cred că trecem să deschid înapoi după ce... Da. Bun, prieten, gata, am trecut. Haula, cred că trebuie să închid acum iar și să trec de chestiunea mică. Acolo. Nu vă să închis. Mă spui să vă. Dacă nu. It's very hard. Very hard. Oh my god. No. Nu cred. Nu cred că se reușesc. Trebuia să mergem, gata? La prieten, am priceput-o. Nu-i degeaba că prostie că nu-s.
n-am mai fost atent aici, am fost ca o căcăcioasă care vrea să iasă prea repede. Am vorbit urât aici, nu trebuia. Voi vede să nu vorbiți așa cum vorbesc eu. Eu nu vorbesc cum trebuie. Nu mă mai nervos prea tare. Nu reușește ceva. Și nu știu de unde vin cuvintele astea. O vine să asta e cea mai... Asta e cuvântul foarte frumos de chestia asta. Mă cred că va fi dușmanul meu. Iarăși. Nu voi nu suntem prieteni. Hai mă că dacă suntem prieteni. Așa clar. Bă, fix chestia mea preferată acum mă merge. Tu mergi. Și fix când vreau să zic chestii foarte frumoase de tine, fix atunci bă. Urât, mătii. Ești un prost, căcăcios și urât. Și tu la fel. Hai, trădezi. În sfârșit. Tu, ferește-mă și păzește-mă, Doamne, și iartă-mă. Dar nu vreau, e preferatul meu pe dacă nu merge. Da, m-a apăsat să eram. Deci în loc să apăs pe ăla, m-a apăsat pe ăla să-mi se zic. Ce să fac? Ai, man, urâtul mătii, ești un prost și căcăcios. Na, uite ce prost, căcios. Da, mă scuzați, dar nu mai mă... Că acum nici nu mă scuzați. Când merge prima oară și a doua oară nu mai merge. Nu, și când vreau să iau un cet frumos, nu mă lasă. E să iau rapidos. Și nici așa nu merge, trebuie să iau rapid și încet. Ca mie cu urâtul mă. Pe mine uneori mă enervează unele jocuri. Chiar că le plac mult, mă enervează și eu uneori le accept. Dar nu mereu. A, 317. Bă, de ce nu mi-a mers acolo? Da, ne să revin după ce termin. Bun, prieteni, am zis, hai să nu mai jucăm așa. Și asta e Daria, nu mai știu cum o chema, e youtuberița și Tower of Wolf Hop. Stai să văd. Uitați, acesta e. Și bun, cred că cam atâta pe azi.